Bună seara și bine v-am găsit! Astăzi vreau să vorbesc despre dualitate și despre aceste două principii care stau la baza întregului și întregii existențe. Principiul feminin și principiul masculin. Viața omului pe pământ este rezultatul dintre aceste două energii polarizante, masculin și feminin. Pentru a ne înțelege propria individualitate, este necesar să lucrăm cu aceste energii și să ne găsim propria structură, să ne înțelegem și apoi să ajungem la un echilibru, la o armonie anume. În toate materialele mele și în tot ce am spus eu până acum în înregistrările anterioare, vorbeam despre femeie, în special despre femeie, pentru că vine o perioadă care este vorba despre o energie feminină. Deci energia feminină o să predomine. Și noi, dacă suntem dezechilibrate, pentru că știm, multe dintre noi știm, la ce ne folosește că știm, dacă nu punem și în practică. Dezechilibrul ăsta al femeii nu mai contează de unde vine, care e cauza. Acum trebuie să ne focusăm pe soluție, pe rezolvare. Cum trebuie să ne rezolvăm noi interiorul, să ajungem la un echilibru, la o armonie, ca să putem să transmitem celorlalți bunătate, echilibru, armonie, pentru că noi suntem chiar răspunzătoare pentru viață și pentru educarea copiilor și le dăm viață, îi educăm. Noi suntem mai mult implicate în educația lor. Și atunci noi formăm suntem implicate foarte mult în educația lor și formăm generații întregi, vă dați seama, de oameni. Copiii din ziua de azi vor să fie viitorul mai departe. Și vă dați seama că noi chiar avem o responsabilitate foarte mare. Și atunci, dacă noi suntem construiți din aceste două energii, când ajung la echilibru, deci astea formează energia pe care ți-o formezi în interior ca echilibru și armonie, se răsfrânge în afară, deci în aura ta, în câmpurile tale și în aura ta energetică se produce aceste două energii care sunt echilibrate, vă dați seama, în armonie, adică să știi și când să acționezi ca femeie, pentru că trebuie să ai și o leacă de masculinitate și de curaj în tine, dar să știi să fii și blândă și bună și tolerantă și iubitoare. Pentru că asta se întâmplă. După ce te-ai echilibrat tu, ceilalți în jurul tău, normal că aura ta se intersectează cu aura celorlalți și îți fac schimb de energii. Deci toate energiile lor se transformă, se intersectează cu energiile lor și normal că lumina, în general, acoperă întunericul. Deci când fiecare lucru pe care vrei să-l transformi, îl transformi cu lumină. Nu faci în așa fel să te lupți cu el, cu rău și cu negativitatea. Nu te lupți. Tu doar îi trimiți lumină și iubire și el se dizolvă în lumină. Și asta și în societate, când te întâlnești cu ceilalți, cu oameni, în general, se intersectează. De asta și, la un moment dat, nu-ți convine când te duci la o petrecere sau la undeva într-o societate și te simți cumva mai rău, pentru că deja ți-ai intersectat aura ta cu cea a celorlalți și s-au făcut schimburi de energie. Acum, nimic nu e permanent, nimic nu este stabil, totul este numai într-o continuă transformare. Și atunci noi, acum, în momentele astea, am ajuns într-o perioadă în care în scrierile vedice se vorbește despre Kali Yuga, despre trecerea de la o eră la alta și am ajuns cam la finalul unei ere. Deci noi suntem în perioada aia de tranziție, de la o eră la alta. Și în scrierile vedice spune că epoca de fier, epoca de bronz, epoca de argint și de aur au o perioadă anume și
la începutul unei iere îți mai dă cumva Dumnezeu încă 10% ca să te poți să acomodezi la început și la sfârșitul ierei 10%. Și deci noi avem o 10% cât or fi câțiva ani sau mai știu eu ce de tranziție, în care trebuie să te acomodezi cu energiile ierei celei noi și să le lași pe celelalte în urma ierei vechi. Și în perioada asta de tranziție, haosul ăsta ne face să ne dezechilibrăm total. Și atunci esențial e pentru noi femeile, mai ales pentru noi femeile, pentru că vine perioada noastră, să facem în așa fel să ne punem în echilibru emoțiile și gândurile și să transmitem în jur pace, lumină și iubire, înțelegere, să ne iertăm, să nu mai fim așa de extremiste, că și până la urmă știți că energia asta negativă e atribuită mai mult femei, pentru că suntem foarte emotive și sentimentale și normal că scoatem la suprafață, dar acum e perioada când scoatem la suprafață prea mult, pentru că tot ce s-a acumulat în această ieră trebuie să se curețe acum, în ultima parte din ieră. Bine, că sunt câțiva ani buni care avem timp să ne transformăm și să ne transformăm mai repede decât până acum, pentru că cine a fost deștept și s-a transformat în timpul ăsta de câțiva ani încoace, prin 2012 tot s-a vorbit despre transformare, e mai bun pentru acele femei și mai bine, deci și pentru toți oamenii care s-au transformat, dar care sunt acum mai pe la început, o să fie ceva mai greu, mai ales acum, la sfârșitul lunii astea. Noi, influencerii, ar trebui să vă dăm vești bune. Și sunt, dar vă dați seama că sunt și vești bune și vești rele. Și fiecare depinde de vibrația lui, de starea lui și de înțelegerea lui. Acum, asta am vrut să vă spun, că suntem pe calea bună. Și vă rog din tot sufletul, ca noi, femeile, să începem să fim cumva în armonie cu noi, mai echilibrate. Și sunt foarte multe metode acum, și tehnici, și meditații, și, bine, rugăciunile și rugăciuni, dar v-am zis, până nu te transformi tu în interior, degeaba te rogi, pentru că Dumnezeu exterior nu poate să te ajute atâta timp cât tu nu-i dai voie. Și asta am vrut să vă spun, vă mulțumesc din suflet pentru că existați și numai bine. O seară bună în continuare.